Salutare lumea, eu sunt Andrei și azi facem al doilea episod din acest joc foarte retardat. Și azi facem un challenge. Ne jucăm cu boxa aprinsă, pornită, cum vreți, pornită, pentru că aprinsă, da. Știți, aprinsă, a prins becul, nu a prins boxa, adică ce, în fine. Mă joc cu boxa și sper să se audă bine pe filmare. Oh, direct ferăstrău. Morții, ce mai speriat. Da. Și-am dat pe greu, că trebuie să vedem și noi o dată greu. Mars. Dumnezeu cu milă! La prima am că cam aș pe botul ei, că e retardată rău. Băi, nu știu unde se duce. Ale, sărcă să... Ce căcat crema aia? Da, mi-e frică. Nope. Oh my god, asta sunt toate... Oh my god! Te rog, pleacă, te rog. Așa, masă. Pentru că ai trezat mai încet deoarece o să audă bubuitorul și așa. Bam, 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 o tac. O să fie mai încet pentru că știu că undeva se aude bubuitura aia și n-am nevoie de ea de aici. Asta e la etaj și mă pleacă înapoi. Voi vă dați seama că trebuie să mă duc după la în basement și... Nu știu unde să plec.
Vrei să-i spăruiești? Pleacă. Pleacă jos în beci. Undeva. Ce m-am căcat. Bă, niciun ban. Bine că te iei țări. Închide, bă. Nope. Închide-te. O cea mai proastă idee să fac. Uite, te rog frumos. Bă, nenorocit-o. Tu nenorocit-o, amate. Mă, capie fața ta. Nu, că ea trebuie să plece neapărat în basement, că n-am cum. Nu! Cam atât și cu acest episod. Dacă vă plăcut, nu uitați să apăsați butonul pe like, să scrieți comentariul de trecut și începem să facem al treilea episod. Pa, pa!